alta. Până una alta. Haideți să spunem bună dimineața domnului Septimiu Stoica. Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Bine ați venit, vă rugăm să luați loc. Bine ați venit! Sunteți conciliator la Centrul de Soluționare Alternativă a Litigiilor în domeniul bancar. Zic bine? Bine ziceți, este una dintre pălăriile mele. Una dintre. Da. Și o pălărie foarte generoasă, pentru că într-un singur an ați avut soluționate câte dosare? Într-un an, cam 50 de dosare în total, de când funcționează de câțiva ani de zile. Centru, sunt dintre cei 3 colegi care am reușit să depășesc cifra de 200 de dosare. Nu sunt singurul și ceilalți colegi care au pornit în același timp cu mine se apropie de această cifră. Avem și colegi noi, în total suntem aproape 20-25 de conciliatori la Centrul de Soluționare Alternativă a Litigiilor Bancare. În general, oameni cu o carieră deja în spate, majoritatea avocați, cu propriul lor drum profesional și care au găsit timpul și interesul și pentru această activitate. Totuși, 200 de dosare într-un singur an care are 12 luni înseamnă că munciți non-stop. Nu chiar. Să știți că în același timp putem să ne vedem și de activitățile noastre de bază, în ceea ce mă privește dincolo de avocatură. Mă ocup de ani foarte mulți de zile, de burse de valori, burse de mărfuri și alți colegi de-ai mei predau și alți colegi de-ai mei la fel au și alte activități. Nu este o activitate full-time, să spunem așa, dar este o activitate și de suflet, de vocație. Ce abilități trebuie să ai pentru rezolvarea acestor litigi? Pentru că bănuiesc că ele sunt de mai multe naturi, unele mai complicate, altele mai simple. Ce trebuie să știi să faci? Cum trebuie să abordezi lucrurile? Că aparent e simplu. În realitate, lucrurile sunt mult mai complicate. Există o parte ascunsă a icebergului profesional. La prima vedere îți trebuie cel puțin cunoștințe diferite în diferite zone. Unele dintre ele în zona aceasta de rezolvare alternativă a disputelor, în care concilierea reprezintă una dintre cele mai complicate metode. Cunoștințe de drept, cunoștințe de economie și finanțe în domeniul bancar și, de ce nu, și de psihologie și de comunicare. Dar dincolo de lucrurile acestea există un anumit bagaj emoțional cu care participi și îți trebuie niște calități, cred eu, din zona aceasta, pornind de la empatie, fără de care nu se poate dacă nu ai capacitatea de a simți ce simte și cel pe care încerci să-l ajuți, tact, respect, politețe, răbdare. Toate lucrurile acestea, tot melanjul acesta este, cred eu, necesar unui conciliator, unui om care se apropie de această zonă. În afară de aceasta, cred că trebuie să creadă la rândul lui puternic în această misiune, să spunem, el însuși să fie convins de importanța și de calitatea treburilor pe care le operaționalizează și, cel puțin în ceea ce mă privește, în perioada următoare de timp, poate că și colegii mei, sunt mai interesat din punct de vedere avocațial ca decât să, eu știu, să câștig în justiție un caz, cât ar fi el de spectaculos, mai degrabă să reușesc să împac părțile, să salvez relația între ei. Evident că există și situații în care trebuie să aperi în justiție, în general, pe cei slabi, pe cei care au probleme, inclusiv de natură materială. Bun. Care ar fi cel mai important sfat pe care un conciliator l-ar da unui român la începutul relației sale cu banca? Da, bineînțeles, la începutul relației sale cu banca ar trebui orice început totul e frumos. Evident. La început ești fericit. Ar trebui să înțeleagă exact în ceea ce se angrenează de acum încolo. Civilizația occidentală și odată cu ea, pășind în această lume nouă, și noi am învățat avantajele creditării. Creditarea îți dă posibilitatea să-ți îndeplinești mai devreme un ideal de viață. Părinții noștri sau generațiile mai vechi erau obișnuite să-și realizeze un apartament, să-și cumpere o mașină, să aibă un trai mai bun după ce au acumulat de-a lungul întregi vieți. Creditarea a făcut ca lucrurile acestea să se întâmple mai repede, să vină în prezent și aceasta este partea bună a lucrurilor. Partea mai greu de suportat, să spune, partea cealaltă este plata. Plata aceasta care vine în timp, dar ea acompaniază și este contrapartea obligatorie a creditării. Ei bine, trebuie să-și evalueze exact
capacitățile financiare, să încerce să-și pronosticheze și să-și programeze viața pe un asemenea termen și să vadă dacă s-ar simți confortabil cu asemenea abordare. Da, există posibilitatea să dai un pronostic al vieții tale chiar pe termen lung, pe 25 de ani. Cam dacă n-ar exista, ar trebui să încerci să îți faci o asemenea analiză sau cel puțin să te obișnuiești cu gândul acesta. Am întâlnit situații în care, într-adevăr, oamenii încearcă un gen de frustrare pentru că după ce materializează împrumutul pe care l-au luat, își dau seama că poartă după ei în sine o povară. Ei bine, lucrul acesta nu trebuie resimțit în forma aceasta. A fost un gest asumat cu avantajele lor, cu avantaje care se transferă asupra vieții proprii, asupra mediului care îl creează copiilor lor. Deci ar trebui să aibă o atitudine echilibrată și să știe la ce se angajează. Dar de ce apar în general aceste litigi? Care sunt problemele, nu știu, cele mai des întâlnite, să zicem? Sunt foarte răspândite cazurile și au o destul de mare diversitate. Consumatorii acuză, de exemplu, clauze care sunt în defavoarea lor și trebuie să verificăm împreună cu ei și să facem o evaluare dacă este așa și dacă este așa, cum putem obține o îmbunătățire a condițiilor de plată ale creditului. Clauze care existau în contract atunci când... Care le știau, bineînțeles, așa, dar care, până la urmă, și legiuitorul a considerat că unele dintre ele sunt excesive. De altfel, denumirea sub care sunt cunoscute este aceea de clauze abuzive. Da. Acum, noi nu avem capacitatea juridică de a stabili noi caracterul abuziv sau non-abuziv a unor clauze. Doar justiția poate să le facă. Însă putem discuta pe seama lor și împreună cu băncile și consumatorii sau clienții bancari să descoperim dacă suntem într-o asemenea situație, dacă există o asemenea privire asupra respectivelor clauze sau pur și simplu printr-o negociere comercială să se poate ajunge la o îmbunătățire a condițiilor de creditare. Există situații, pe de altă parte, în care, nefericite, în care s-a ajuns din cauza unor evenimente care erau extranee contractului, de exemplu, și este unul dintre cele mai cunoscute fenomene, cazul creditelor în franci elvețieni. Da. Cursurile de schimb imprevizibile. Acolo a fost fenomen național și atunci când au fost acordate creditele și în momentul în care a crescut foarte tare cursul. Sigur că da. După aceea există, și e foarte interesant ca experiență umană, există cazuri sociale, cazuri deosebite. Oameni care trec prin niște evenimente nefericite, unele adevărate tragedii în viața personală, lucruri care țin de sănătate, care țin de parcursul profesional, de evenimente care afectează profund și sunt în situația în care nu își mai pot îndeplini în condiții optime obligațiile contractuale. Și atunci, vedeți noastră, și instituțiile bancare au crescut, s-au maturizat, au căpătat ceea ce se cheamă o conștiință a responsabilităților sociale. Și de multe ori, în astfel de cazuri, găsim înțelegere și soluții spectaculoase de rezolvare a situațiilor de criză. Și, sigur, există și alte lucruri tangente. Se întâmplă într-un contract de creditare să mai existe și alte contracte de susținere, de exemplu, contracte de asigurări. Sunt tot felul de lucruri. Se pot întâmpla greșeli care trebuie semnalate. Lucrurile acestea nu este bine să alunece și să se transforme în cauze de război, în cauze de război juridic. Pentru că lucrurile acestea macină. Odată trebuie mult timp până la rezolvarea lor. A doua oară ai incertitudinea verdictului în justiție. A treia oară nici, eu știu, ipostaza în care te pui nu este cea mai fericită. Și până la urmă, relația dintre părți este afectată. Dar ce înțeleg eu, vestea îmbucurătoare din tot ce ne-ați spus dumneavoastră astăzi este că poți să ai o relație cu banca, relație în cel mai concret sens al cuvântului, că banca nu e acea instituție impersonală de unde iei bani și ești obligatoriu să dai de cât ori suma,
Deci se poate să te înțelegi efectiv cu banca. Asta e vestea bună. Sigur și asta că trebuie să rămână în mintea celor de acasă. Și este mai mult decât un call center, instituția care se poartă acum. Poți să ajungi să comunici cu banca dincolo de un mesaj telefonic. De ghișee și formulare. Da, și de un răspuns rece. Se poate umaniza. Un avantaj al concilierii noastre este și faptul că părțile se aud una pe cealaltă. Sunt multe cazuri în care oamenii pur și simplu s-au simțit vexați de faptul că nu pot să comunice și să spună oful. Însuși, această descărcare emoțională este un bun psihologic. Vă mulțumim foarte mult pentru toate informațiile, sunt extrem de utile și sunt convins că cei de acasă sunt un pic mai liniștiți acum, așa cum spuneai și tu. Îi așteptăm la centrul nostru. Mulțumim foarte mult. Mergem